Vă salut, dragi internauți! Aș vrea să vorbesc un pic despre modul în care o democrație autentică se poate corupe și poate ajunge o dictatură clasică. Gradele care există între cele două tipuri de societăți. Așadar, avem în primul rând o democrație autentică, o societate echitabilă, cea în care cetățenii sunt respectați de către autorități. Societatea echitabilă este o societate făcută de cetățeni pentru cetățeni. În această societate nu contează atât de mult profitul obținut de o minoritate, cât mai ales contează ca toți cetățenii să trăiască un trai decent. Ei sunt educați de mici copii în spiritul echității, în spiritul comunității, în spiritul respectului pentru celălalt, da? Și au o viață decentă toți, indiferent de ce joburi au, indiferent de ce serviciu înapoiază societății, comunității pentru munca lor. La polul opus, în dictatura clasică, dimpotrivă, există discrepanță majoră între o minoritate și restul cetățenilor, care de obicei trăiesc în mizerie. Știm foarte bine că s-a întâmplat aici în România. Persoanele mai în vârstă cunosc faptul că pe timpul dictaturii se suferea de frig, se suferea de foame, nu existau cele necesare traiului, se întrerupea energia electrică în așa fel încât nu exista lumină în casă seara, trebuia să se folosească felinari sau lumânări și alte lucruri asemenea. Pe de altă parte, această minoritate, să zicem coruptă, avea toate cele necesare traiului. Da. Întorcându-ne la societatea echitabilă, avem toți cetățenii care trăiesc un trai decent. Iar la ora actuală, în România, de fapt în toată societatea occidentală, asta ce înseamnă? Înseamnă o locuință cu apă curentă și apă caldă, în așa fel încât omul să poată să facă zilnic duș, să aibă o igienă corporală adecvată. Înseamnă temperaturi optime atât vara cât și iarna. Adică aer condiționat în timpul iernii, de asemenea căldură în case în timpul iernii și răcoare în timpul verii. Înseamnă suficienți bani luați în urma serviciului pe care cetățeanul îl face comunității, societății, încât să își poată permite o masă decentă, să nu fie nevoit să mănânce tot felul de lucruri ieftine din astea și dubioase, făcute pe nu știu unde, în așa fel încât să-i afecteze sănătatea. De asemenea, să poată face concedii vara sau iarna, să se recreeze. Da? De asemenea, să se recreeze în timpul săptămânii, seara când iese de la muncă, să nu se mai gândească la muncă. În timpul weekendului să poate să iasă pentru o zi sau două undeva într-o locație. Asta înseamnă un trai decent specific unei societăți echitabile. Dimpotrivă, o societate care funcționează după principiile de dictaturii clasice este o societate în care cetățenii nu pot beneficia de aceste drepturi. Singura asemănare, să zic așa, între o societate dictatorial clasică și una echitabilă este aceea că cetățenii nu protestează. Dar în societatea dictatorială ei nu protestează de frică, pentru că cetățenii sunt amenințați de către autorități cu pedepse fizice, care încep de la bătăi, alte pedepse corporale, închisoarea sau moartea. Moartea
dată ca exemplu pentru a educa pe ceilalți care au în minte să se revolte sau să nu arate obediența față de autoritate. O astfel de mentalitate este specifică Evului Mediu și în Occident se practica așa ceva cu marginalii, cu cei care criminalii, da? Pentru a fi ceilalți educați care ar fi putut face astfel de crime, criminalii prinși erau torturați în văzul tuturor. Cetățenii erau obligați la un moment dat să asiste în piața publică la astfel de torturi care durau zile întregi. Dictatura clasică de pe acolo își trage seva, de pe acolo se originează. Dimpotrivă, în societatea echitabilă, cetățenii nu protestează pentru că societatea vine în întâmpinarea nevoilor lor. Ei nu au nevoie să protesteze, pentru că societatea înțelege ce nevoie au acești cetățeni și le oferă toate cele necesare unui trai decent în schimbul muncilor pe care ei o oferă și pentru care au fost educați și au fost instruiți în timpul copilăriei. Da? Dacă statul își permite să ia copilăria unui cetățean și să-l civilizeze, atunci trebuie să întoarcă acelui cetățean dreptul la bunăstare și la un trai decent. Ceea ce nu se întâmplă în dictatura clasică. În momentul în care cetățenii protestează, v-am spus că ei sunt aspru pedepsiți sau pedepsiți într-un fel sau altul. Vreau să spun că între aceste două, încă ceva să vă mai zic, legile, cum funcționează legislația. În dictatură, legislația este decorativă. Ordinele vin de la, eu știu, cel care deține puterea supremă sau grupul, în cazul în care e dictatură parlamentară, cei care dețin astfel putere, iar ordinele astea se transmit pe linie ierarhică de la ei către baza societății și fiecare le execută, în caz contrar sunt pedepsiți. Dimpotrivă, legislația în societatea echitabilă este făcută pentru cetățeni și oamenii înțeleg faptul că legislația îi ajută pe ei. Ei nu au niciun interes să se abată de la legislație, ori să o respecte, vor să se conformeze ei, pentru că își dau seama că în felul acesta toată lumea are de beneficiat. De la aceste două principii generale există abateri și există de fapt 3 grade de, să zicem, degradeuri, că tot sunt eu așa cumva în domeniu, 3 niveluri diferite, 3 etape de distorsionare, de corupere a spiritului echitabil specific primei societăți. Iar primul dintre ele este exact atunci când cetățenii ies la protest. Asta înseamnă că cumva societatea nu a știut să preîntâmpine nevoile cetățeanului, nu a știut să îi respecte și nu le-a oferit cele suficiente pentru un trai decent. În cazul acela, societatea a alunecat cumva spre panta dictaturii. Dar, în situația în care îi lasă pe cetățeni să protesteze, nu îi împiedică într-un fel sau altul, cum se întâmplă în dictatura clasică, asta înseamnă că respectiva societate nu a ajuns încă la dictatură clasică și încă e mult mai aproape de societatea echitabilă. Da? În țările occidentale se întâmplă proteste, dar niciodată, dacă țările respective sunt țări democratice și echitabile, nu se întâmplă ca autoritățile să persecute cumva cetățenii pentru faptul că ies în stradă. Ceea ce ne-a spus ministrul de interne zilele acestea, că toți suntem aici în fața Ministerului de Interne, cum că, domnule, la fel se întâmplă și în societățile occidentale, este o minciună gogomană. Da? Este o minciună
sfruntată. Cei care aveți prieteni, colegi, cunoștințe care lucrează în Occident și care au asistat la astfel de proteste, că v-am spus, se mai întâmplă și acolo, întrebați cum se desfășoară ele, întrebați dacă autoritățile vin să intimideze cetățenii într-un fel sau altul. Într-adevăr, faptul că ei ies să protesteze arată că cumva nu e în regulă cu această societate care nu a știut să preîntâmpine aceste nevoi ale cetățeanului, nu a știut să se ocupe de ei și a încercat cumva să-i abuzeze. Dar i-a lăsat în pace, nu i-a persecutat într-un fel sau altul. Ei bine, și aici putem să gândim două puncte la nivelul ăsta, la acest prim nivel de corupere a spiritului echitabil din societate, respectiv, un prim punct, atunci când societatea revine la punctul inițial, când acceptă doleanțele cetățeanului și, practic, lucrurile se întorc de la punctul de unde plecaseră, adică cetățeanului îi sunt recunoscute drepturile în continuare. Da? Ceea ce știm foarte bine că nu se prea întâmplă pe la noi. Chiar pe la televiziune există numeroase voci care spun că guvernele nu cad la presiunea străzii și alte astfel de teorii din astea care, evident, distrug fundamentul oricărei democrații. Păi dacă strada nu are nicio putere, atunci are o funcție decorativă? Cum vine asta? Trebuie să ne punem niște întrebări clare. Cum poți să mai spui că este o democrație acolo unde autoritățile nu răspund nevoilor cetățeanului? Și eu nu mi-aduc aminte în acești aproape 30 de ani de la Revoluție, când în urma unui protest autoritățile s-au conformat vreodată. Dimpotrivă, au făcut cumva, s-au bătut în piept cu faptul că au putut ele să reziste prin diferite mașinațiuni, prin amenințări din acestea cu jandarmeria sau cu alte forțe, da? Și nu au cedat presiunii străzii. De parcă aici e vorba de cedare, nu e vorba de cedare, ci de principii. Ok? Cel de-al doilea punct este exact acela în care, indiferent cât ar protesta pentru un anumit lucru, cetățenilor nu li se aprobă doleanțele. Protestează în continuare, cât vor ei, nu sunt intimidați, dar nici societatea nu, sau cei care răspund de societate, nu le acceptă doleanțele. Da? Așadar, ăsta este primul grad de deteriorare a spiritului echitabil. Al doilea grad se întâmplă exact acolo în care autoritățile cumva încearcă să împiedice protestele. Prin banări pe Facebook, prin diferite alte posibilități de a împiedica oamenii să se asocieze, ceea ce este un drept constituțional prin toate țările libere. Și mai ales prin amenziile date abuziv de către autorități, de către jandarmerie. La noi, timp de aproape 30 de ani, s-au tot dat astfel de amenzi și ele au fost neîntemeiate. Într-adevăr, cetățenii n-au fost pedepsiți pentru ele, nu au trebuit să le plătească în marea lor majoritate pentru că au fost desfințate de justiție, dar faptul că justiția le desfințează spune două lucruri. Mai întâi, faptul că jandarmeria sau autoritățile care le-a aprobat nu cunoaște legile. Iar dacă tu, ca autoritate, nu cunoști legea în baza căreia ai făcut un astfel de proces verbal și ai încercat să pedepsești cetățeanul pentru faptul că iese să protesteze, înseamnă că tu ai o problemă de deontologie, tu ai o problemă profesională. Nu este admisibil să nu cunoști aceste legi. Pe de altă parte, dacă un astfel de jandarm sau o astfel de autoritate dă amenzi abuzive din reavoință, iarăși avem o problemă de coeziune socială. Iată, așadar, acesta este cea de-a doua etapă a deteriorării spiritului echitabil în societate. Și, în sfârșit, cel mai aproape de dictatura clasică este etapa în care
cetățenii sunt persecutați, brutalizați, așa cum s-a întâmplat pe 10 august 2018 în Piața Victoriei. Vedem că s-a trecut la mai mult decât a intimida, la mai mult decât a da amenzi, ci cetățenii au fost gazați, unii au fost bătuți, unii au fost, li s-au provocat răni. Da? Și se putea întâmpla chiar și o tragedie, pentru că dacă o astfel de grenadă sau de ce Dumnezeu era, căreia îi sărea capacele, da? Și aceste capace sau aceste părți din ea au lovit corpurile și au sfârtecat carnea celor pe care i-au atins, asta înseamnă că dacă o astfel de parte dintr-o astfel de grenadă ajungea în tâmpla cuiva, îl putea și omorî. Da? Deci iată că eram foarte aproape de dictatura aceea clasică în care cetățenii sunt intimidați inclusiv cu moartea. Bun, cred că ne-am dat seama cam pe unde se află societatea noastră, dar vă întreb pe dumneavoastră, în principiu cei care sunteți foarte reticenți față de protestatari, vă întreb pe unde suntem noi ca și țară. Ia uitați-vă dumneavoastră la veniturile pe care le aveți, în special dumneavoastră votaților de PSD. Da? Mulți dintre dumneavoastră lucrați la stat, sunteți funcționari publici. Ia uitați-vă, aveți posibilitatea să vă permiteți o chirie bună. Aveți posibilitatea să călătoriți, să vă petreceți concedii. Iarna, vara, mergeți în weekend undeva să vă recreați. Când ieșiți de la muncă, vă detașați total de ea și vă ocupați familiei? Eu cred că nu. Statisticile spun cu totul și cu totul altfel. Deci iată că pe mulți dintre dumneavoastră votanții PSD vă cunosc. Unii dintre dumneavoastră sunteți vecini cu mine, cu casa mea din Gorj, și îi susțineți pe acești oameni, pe acești nemergi, mai bine spus. Și vă știu ideile, vă cunosc atitudinea, știu că sunteți împotriva politicienilor în general și vi-ați dat seama că toți ne fură într-un fel și contribuie la degradarea societății românești și la nerecunoașterea dreptului nostru de a trăi o viață decentă. Păi atunci, de ce sunteți supărați pe protestatari? De ce nu ieșiți împreună cu noi? Credeți că vă ajută PSD-ul? Nu vă ajută deloc, pentru că PSD-ul a guvernat cea mai mare parte din această țară. Au guvernat și alții, într-adevăr, și probabil că și ei ar trebui trași la răspundere. Dar și pentru ei noi am protestat unii dintre noi. Nu toți, într-adevăr, nu toți. Unii dintre actualii protestatari sunt membri de partid sau poate sunt niște susținători din aceștia ai PNL-ului sau ai opoziției actuale. Vom ieși împotriva lor de asemenea. Dar haideți să ne unim. Am văzut o grămadă de insulte care există între susținătorii PSD și ceilalți pe forumuri și în mediul online în general. Este inadmisibil să ne lăsăm prostiți de retoricile astea unor politici secundare și să nu ne dăm seama că suntem unii și aceiași. Fiecare trăim în, nu neapărat mizerie, dar într-un stil de viață insuficient cu munca pe care o facem. Pentru că de 20 de ani toate instituțiile s-au aliniat cumva la spiritul european. Cei care lucrează în mediul privat de asemenea lucrează la nivel european. Și dumneavoastră care lucrați sunteți bugetari, lucrați la stat, de asemenea v-ați ajustat la spiritul european. Păi atunci de ce să nu beneficiem de drepturile europene? Nu vedeți că practic ne dăm singuri cu șutul în fund? Nu se poate să-i urâți atât de mult pe oamenii care au venit din diaspora, au plătit o grămadă de bani pe transport să vină aici să protesteze pentru noi toți, pentru dreptul nostru de a trăi un trai decent. Nu se poate să vă lăsați păcăliți de televiziunile astea care încearcă să facă imagine urâtă protestatarilor. Nu se poate să credeți în ideea că intenția lor de a da jos un guvern ilegitim, că asta înseamnă guvernul nostru, ilegitim în situația în care el nu oferă o viață decentă
cetățenilor se apropie de dictatura clasică și dictatura clasică nu folosește statul de drept, nu folosește principiile statului de drept. Da? Iar dacă ele, aceste guvernări care s-au tot perindat, invocă faptul că strada ar impune o dictatură în locul unui așa numit stat de drept pe care ele îl exercită, îl practică, asta e o minciună totală. Da? Atâta timp cât o guvernare nu oferă cetățeanului un trai decent contra muncii lui, contra faptului că l-a extras dintr-un stil de viață, să zicem așa, nu știu, naiv, să-i spunem, l-a scos cumva dintr-un stil de viață tradițional și l-a adus în cel modern, care e stresant, păi în cazul ăsta trebuie să-i ofere cetățeanului și cele necesare unui trai decent, ceea ce nu se întâmplă la noi. Cum poate să spună prim-ministrul Dăncilă că protestatarii atentează la statul de drept, s-a plâns, am înțeles, la forurile europene, în situația în care ei țin poporul în mizerie și ei sunt exponenții dictaturii în această țară. Și nu numai ei, evident, și ceilalți. Dar asta nu înseamnă că trebuie să ne pierdem în dezbateri inutile, în loc să fim unii alături de ceilalți, să ne susținem, că avem toți nevoie unul de celălalt. Nu se poate să văd în Piața Victoriei oameni care trec cu mașinile și care ne jură. Păi pentru noi o facem. Hai, înțeleg pe cei care sunt minoritatea aceea coruptă și care într-adevăr trăiesc bine pe spatele nostru și poate trăiesc mai bine decât ar trăi în situația în care toți am trăit bine. Da? E clar, pentru ăia care trăiesc bine nu au niciun interes, dar dumneavoastră, care majoritatea sunteți votanți de PSD, cum puteți să credeți că noi am fi împotriva dumneavoastră? Toți avem de câștigat datorită faptului că ne arătăm nemulțumirea față de această guvernare care există. Și nu numai față de ea, că urmează să ne arătăm și față de ceilalți. De aici putem să facem o comunitate și să, practic, să arătăm că nu vrem să fim niște sclavi în țara noastră. Vă rog frumos, vorbiți, cei care susțineți aceste idei pe care le spun eu, vorbiți și dumneavoastră cu părinții dumneavoastră, cu bunicii, cu mătușile, cu unchii și convingeți-i că noi suntem de partea bună a acestei lupte. Alături de ei, suntem alături de ei. Iar ceilalți, gândiți-vă la faptul că dacă v-ați convins încă de mult timp că politicienii ne-au păcălit, ne-au escrocat, ne-au anulat drepturile, cumva trebuie să și reacționăm. Nu trebuie să ne oprim aici doar a zice că toți sunt hoți. Trebuie să luăm și niște măsuri. Și niște măsuri sunt luate tocmai prin faptul că ne arătăm nemulțumirea și că ieșim în stradă. Vă rog frumos, haideți să încercăm să arătăm coeziune socială. O să revin cu alte teme